Alegre Live, sunt la Radio. Cu toții ne dorim o carieră de top, iar unora chiar le-a reușit. La Radio Links le poți afla secretele. Jurnal de leadership, cu un pas mai aproape de succes. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la o nouă ediție Jurnal de Leadership, emisiunea care va aduce cu un pas mai aproape de succes. Sunt Marius Dobre și în seara asta vom vorbi despre voluntariat și despre donații, dacă suntem înclinați spre a face donații, dacă suntem înclinați spre, spre activități de voluntariat. Alături de mine în această seară este Mario Demezzo, director executiv Habitat for Humanity România, și cred eu că ne va lumina în această... Sau măcar voi încerca, da. Măcar atât. Înainte să fii director la Habitat, ai fost inițial manager de proiect? Am fost între 2004 și 2008, am fost director de strângere de fonduri. Director de strângere de fonduri, ulterior... Fundraising manager era denumirea pompoasă și așa fițoasă a poziției. În momentele mele de sinceritate cu mine însumi, știam că de fapt sunt cerșetor pentru familiile bune. Glumesc, nu. Miller Fuller, întemeietorul, fondatorul Asociației Habitat for Humanity la nivel mondial, spunea că să faci strângere de fonduri înseamnă să fii un cerșetor monumental. Și de acolo noi aveam o glumă în Habitat, că am fi și noi un fel de mici cerșetori monumentali în felul nostru. Ulterior ai lucrat și în Fundația Principesei Margareta. De la Habitat, într-adevăr. Da, ce bine știi. De la Habitat am plecat în 2008 director la Fundația Principesa Margareta a României, unde am stat până în 2000, zi tu, 10. Da, corect. Și ulterior ai ajuns la OL, unde de asemenea ai fost CEO și ai organizat și multe acțiuni de voluntariat, de responsabilitate socială. Și de asta, întrebarea mea, sunt românii deschiși spre responsabilitate socială, voluntariat și mai ales donații? Pentru că ai spus că... Da, eu am încercat să aduc cu mine asta, a fost, cred, avantajul meu în business, când am cei 3 ani ai mei la editură. Am adus cu mine experiența de ONG și abordarea asta un pic diferită. Și n-am renunțat la partea de ONG din mine. Oamenii, experiența mea e că da, oamenii sunt dispuși să facă voluntariat, oamenii sunt dispuși să doneze. Dacă oamenii nu donează, și ăsta e primul principiu din strângerea de fonduri, ăsta e și un training pe care îl fac ascultătorilor noștri de strângere de fonduri. Primul principiu în strângerea de fonduri, prima regulă, este să ceri. Dacă oamenii nu donează, este pentru că nimeni nu le cere. Apoi, cum le ceri, ce le ceri, pentru ce le ceri, cât le ceri, astea sunt lucruri, detalii pe care le stabilim ulterior. Dar regula de bază, nu poți să strângi fonduri fără să ceri. Bun, deci oamenii sunt dispuși să doneze, asta este experiența mea. Oamenii donează pentru cauze cu care se asociază, pentru cauze cu care empatizează. Donează pentru proiecte bune. Eu am avut sponsori care mi-au spus, am ONG-uri care vin la mine și îmi cer 1.500, 2.000, 3.000 de euro și nu le dau. Ție ți-am dat 25.000 de euro fără să clipesc pentru că mi-a plăcut proiectul. Un proiect bun, sustenabil, un proiect care se potrivește pe filozofia companiei și pe filozofia, pe strategia companiei, va avea din start mai multe șanse și vor dona. Aici vorbim de companii. Oamenii la rândul lor sunt. Noi ca români suntem, știi, ospitalitatea este caracteristica noastră generală, dar eu cred că și suntem și generoși în natura noastră. Ne uităm la câți oameni dau bani la cerșetori. Aia e tot un fel de donație. E o industrie la negru, cum să spun, industrie subterană asta a cerșetorilor. Dar actul de a dona, de a pune mâna în buzunar și de a scoate niște bani pe care să-i dai cuiva, rămâne actul acesta în sine. Avem foarte mulți oameni, să fiu, în primii bani pe care i-am strâns au fost 6 milioane, că eram în milioane în vremea aia. O 6 milioane de la oamenii dintr-o companie. Compania n-a putut, am făcut un apel către companie pentru, în 2004, pentru o casă,
că lucram la Habitat, compania n-a putut să se implice în acel moment, însă oamenii au citit povestea, au văzut familia și au pus ei mână de la mână și au strâns 6 milioane. În 2004, 6 milioane era aproape salariul pe care îl aveam eu într-o lună de zile. Deci n-a fost o sumă uriașă, n-a fost o sumă să te dea pe spate, dar oamenii din 2004 au fost dispuși să doneze. Iar apoi, vezi, aici am iarăși un pic de avantaj. Când simți nevoia să schimbăm subiectul, să mă întrerup, că pe voluntariat și fundraising vorbim mult. Aici iar am un avantaj. Eu am fost în piață, am început, am fost printre primii manageri de strângere de fonduri. Am lucrat în 2004 când dedicați manageri de strângere de fonduri în România eram aproape 5, nu știu. Ne adunam, făceam conferințe la un restaurant, la o masă, înțelegi? Deci, așa, eram foarte puțini. Și am prins de la început și am văzut lucrurile schimbându-se și evoluând. Cumva în capul meu, când sunt liniștit și când dorm sau când sunt eu în gândurile mele liniștite, în capul meu îmi place să cred că și eu am avut o contribuție la schimbarea asta și la evoluție, la progres. În Habitat, când am venit în 2004, erau 6 echipe de voluntari corporatiști pe an, ceea ce e foarte mult, era foarte mult în 2004. 6 echipe, erau companii, erau bănci, erau producători de ciment, erau companii mari care veneau să voluntarieze și înțelegeau voluntariatul. În vremea aia toată lumea mă întreba, era o altă întrebare la modă în 2004. Nu este voluntariatul asociat cu munca patriotică? Dacă o ai pe listă, s-o citești, te rog, să... Bine, să nu pui pe asta, că asta... Și 75% din interviurile mele conținea întrebarea asta. Nu este voluntariatul confundat cu munca patriotică? Acum, dacă îmi pui întrebarea asta, nimeni nu mai înțelege ce înseamnă muncă patriotică. Cei care ne ascultă acum și au 25 de ani, să zicem, 25, între 25 și 30, habar nu au ce înseamnă muncă patriotică. N-au prins-o, cum era să ne puneau pe noi, nu, pe mine, nu știu dacă pe tine, că poate știi. Da, vezi? Deci, exact asta e. Ne duceau la cules de porumb, la cules de struguri. În fine. Dar voluntariatul s-a schimbat ca mentalitate și ca atitudine, iar dacă cine nu crede, poate oricând să vină pe șantierul Habitat în țară să vadă voluntari corporatiști, să vadă oameni, persoane fizice, care vin și din buzunarul lor își plătesc cazare, masă, transport și stau în filială să muncească. Sunt, bine, în străinătate deja e alt fenomen, în străinătate de zeci de ani de zile există concediu activ, în care noi avem acum, în momentul acesta, în Vizurești, unde avem un proiect, avem o echipă de voluntari din Irlanda de Nord care au plătit cazare, masă, transport până în România și au făcut o donație de 600 de lire de persoană ca să vină să muncească 5 zile, pentru privilegiu de a munci 5 zile, de a schimba ceva într-o comunitate. Nu suntem, chiar acolo nu suntem, dar voluntariatul a făcut progrese mari în România și donațiile la fel au făcut progrese mari în România. Spuneai mai devreme că majoritatea voluntarilor pe care îi aveți voi pe șantierele Habitat din țară sunt din zona corporate. Să fie un motiv și faptul că în cadrul companiilor multinaționale în special se încurajează acest tip de sprijin și nu neapărat să fie o chestie care vine din interiorul cuiva? Întrebare dificilă. Da, întrebare tricky. Dificilă. CSR, noi zicem CSR, nu CSR. De fapt nici nu e CSR, ar fi RSC. Pentru că e din engleză. Și îi spunem Corporate Social Responsibility. Asta înseamnă că e un termen importat, iar eu sunt martor că CSR-ul este un termen importat și adus în România de companii, de multinaționale, ceea ce este absolut în regulă. Multinaționalele, când vin într-o țară, vin cu politici, de la politicile de achiziție, la politicile de PR și comunicare, la politicile de marketing și la cele de CSR. Nu știu, mai la coadă, mai în frunte, fiecare în funcție de strategie, dar vin cu politici. Ei, companiile multinaționale au venit în România și au impus politicile de CSR și la nivel național în România. Nu au forțat pe nimeni, n-au sucit mâna la spate să ia oamenii din birou cu forța sau cu biciu, cu arcanul să-i ducă să facă voluntariat. Nu, dar au oferit cadru. Mai este un aspect. În România încă nu suntem atât de bogați încât să ne permitem să fim voluntari. Pe bune, dacă cineva ar veni să fie voluntar la Habitat și ar trebui din buzunarul lui să-și plătească cazare, masă și transport la locație, ar fi pentru 5 zile, hai să ne gândim, ar fi un 10 milioane lejer. Este un efort în momentul ăsta. Ei, companiile vin și compensează pentru efortul ăsta. Plătesc ele. Cazarea, masa, transportul, îți asigură cadrul, îți asigură contextul.
Dar sacrificiul unde vine? Că este un matchmaking, întotdeauna este o vine cum zicem matchmaking în română, o potrivire. Vine da, să na, vezi, am fost atât de mult ONG că zic tot să meciuiască, îmi vine să zic. Vine și angajatul cu ceva. Compania îți oferă cadrul, îți plătește toate lucrurile astea. Știi ce au făcut companiile mai recent? Că la început a fost tot o discriminare pozitivă. Companiile veneau și îți ofereau ori două zile din timpul serviciului și plătite. Erai plătit de uzină, veneai luni, marți, miercuri, voluntariai și te duceai înapoi la serviciu. Erai plătit de uzină. S-au deșteptat companiile pe măsură ce au văzut că cererea a crescut de voluntariat în uzine. Au zis așa, dar nu, atunci facem, pleci joi, muncești vineri și sâmbătă și te întorci duminică. Și pune uzina două zile, joi și vineri, și pune și angajatul două zile libere, sâmbătă și duminică. Adică să fie sacrificiul la egalitate, înțelegi? Mai mult decât atât, omul când vine și lucrează, corporatistul când vine și lucrează două zile la Habitat, să zicem, sau trei, el când se întoarce acasă primește, tot are 300 de mail-uri în inbox. Înțelegi? În funcție de poziția pe care o are. Dar hai să zicem 100, hai să zicem 150. El trebuie să... Munca lui nu o face nimeni de la serviciu. Deci nu-l forțează nimeni să vină, pentru că oamenii care îl invită să voluntarieze știu că el când se întoarce acasă are munca de făcut, de recuperat. Sau seara, după ce ai stat 8 ore pe șantier și ai lucrat, te duci acasă în camera de hotel sau unde ești cazat, scoți laptopul și mai răspunzi la niște mail-uri, înțelegi, ca să-ți recuperezi. Deci nu cred că forțează companiile pe cineva să facă voluntariat. Cred că e un lucru foarte bun că în România companiile oferă contextul pentru voluntariat, e un lucru foarte bun și cred că asta a crescut la promovarea voluntariatului în România. Luăm o scurtă pauză publicitară, deja? Revenim. Am vorbit? Radio Lynx. Cu tehnologia ar trebui să te înțelegi simplu ca și cu natura. De aceea nouă celor de la Dial Telecom ne place să facem lucrurile pe înțelesul tuturor. Așa că dacă ai nevoie de servicii de acces internet pe fibră sau transfer rapid de date, telefonie fixă sau soluții pentru call center, hosting sau VPN și alte lucruri ce trebuie simplificate, suntem aici pentru tine și afacerea ta 24 de ore din 24. Dial Telecom. Tehnologie cu față umană. Sunt Cristian Român și vă invit la bordul mașinii timpului pentru a călători în orice punct din spațiu și timp din întregul univers. Fiecare călătorie a noastră va fi un adevărat eveniment. Mașina timpului vă va purta către universuri nebănuite, înspre tehnologii care ne vor schimba viața. Mașina timpului, în fiecare miercuri de la ora 20. Pe internet, evenimentele live sunt la Radio Lynx. Evenimentele live sunt la Radio Lynx. Am revenit în direct. Prima parte a emisiunii spuneai că ai început fundraising-ul din 2004 și ai ajutat la creșterea acestui tip de ajutor și la creșterea voluntariatului. Când ți s-a părut mai simplu să obții bani de la oameni, în 2004 sau acum? Cel mai simplu mi s-a părut în 2007-2008. Când toată lumea avea da, bani. Când toată lumea, da. Atunci mi s-a părut cel mai simplu. Am avut experiențe plângi, dacă îți povestea. Eu plâng după ele. M-am dus la o companie. Bine, aici mai e o chestie, că și proiectele bune, eu cred asta și acum cred, cât de greu ar fi. Proiectele bune strâng oricât de mulți bani e nevoie. Și ne uităm la Smurd și la proiectele bune pe care le face Smurd și ne dăm seama de asta și ne uităm la alte proiecte pe care strâng în continuare. Hospice, Casa Speranței, strânge în continuare milioane de euro. Pentru că ceea ce face e bun. Deci un proiect bun, ca să o lămurim, indiferent de cât de grele sunt vremurile, un proiect bun strânge suficient de mulți bani, oricât e nevoie. Dar în 2007 mi s-a întâmplat să mă duc cu un proiect bun, să mă duc la o companie și să-i spun, nu-mi dai niște vată minerală, și compania să zică, pentru 27 de case, deci nu una, două, 27. Și compania, câtă vată minerală să-ți dau? Și zic, păi, pentru 27 de case. Și compania zice, păi îți dau pentru 27 de case, dar nu vrei și 10.000 de euro? Nu mi s-a mai întâmplat niciodată de atunci lucrul ăsta. Deci a fost o experiență unică, dar proiectul era foarte, foarte bun. Era și împachetat bine, era gândit de la cap la coadă. Dar ca să-ți răspund și la întrebare, că ajungem și acolo, mi se pare mai greu în 2004 decât acum. Și spun de ce. Financiar, vremurile sunt comparabile, să știi. Adică eu cred că dacă ne uităm pe cifre, pe cifrele companiilor, criza ne-a dus
nu ne-a dus la nivelul din 2004. Încă, din punct de vedere al cifrelor, suntem peste 2004. Dar mentalitatea oamenilor s-a schimbat enorm, s-a schimbat foarte mult. Nu, nu mai e nimic din 2004. În 2004, ONG-știi, îți vine să crezi sau nu, ONG-știi făceau traininguri informale. Dar eu am avut de când lucrez în strângere de fonduri, am avut peste 400 de întâlniri cu corporațiile. Întâlniri în care le-am explicat ce e la CSR, ce e aia strângere de fonduri, ce e la un ONG, ce e aia o misiune, viziune, valori ale unei organizații. Asta e training. Asta e training pe care oamenii corporatiștii nu-l aveau altfel. Dar numai eu am făcut asta. Acum le luăm repede 10 organizații mari care au făcut asta mai bine ca mine. World Vision, UNICEF, SOS Satele Copiilor, cum am zis, Hospice Casa Speranței. Deci acum le găsim repede. Înțelegi? Gândește, eu singur am atins 400 de companii. Ceilalți cred că au atins mii de companii la un loc. Ăștia sunt toți oameni corporatiști care au beneficiat de trainingul nostru, trainingul de la noi. Toate, dacă la asta adaugi politicile și schimbarea de mentalitate oricum a oamenilor și implementarea politicilor de la nivel global ale multinaționalelor, îți dai seama că diferența de progres este uriașă. Și oricine ar trebui să prefere să facă strângere de fonduri acum față de 2004, credem. Scap de toate trainingurile și așa mai departe. Da. Care crezi că sunt principalele obstacole pe care le-ai întâmpinat tu ca și manager de strângere de fonduri pentru proiectul Habitat? Mă zgândări. Ca cu bățul printre zâmbrelele de la gardă, știi că scrie acolo să nu hrănești animale. Îți spun care e cea mai mare problemă a mea în relația cu cei 400 de corporatiști pe care i-am vizitat. Cea mai mare problemă este faptul că foarte puțin dintre corporatiști își asumă pozițiile pe care sunt și pentru care sunt plătiți. Foarte puțin. Hai să spun cum funcționează asta, ce vreau să spun. Avem un director de comunicare sau un director de marketing sau un director de corporate affairs care este plătit, să ia un proiect, să-l evalueze și să spună da, proiectul ăsta merită să investești în el. Și mă duc la el cu un proiect și el zice, da, mamă, ce proiect frumos, foarte frumos proiectul. Se duce la șef și spune, uite, am găsit un proiect frumos, nu-mi place. Da, șeful, e prost rău de tot, nici mie mi-a plăcut, nu știu de ce. Da, așa, ai dreptate. Înțelegi? În loc să se ducă să-i spună, băi, prietenule, tu pe mine mă plătești 3.000, 5.000, 7.000 de euro, nici nu contează, pe lună, plus beneficii de 30.000 de euro pe an, ca să-ți spun care proiecte sunt bune, ca să-ți fac o economie, să-ți aduc cea mai mare valoare pe euro investit. Înțelegi? Eu îți spun, proiectul ăsta merită. Pe ăsta noi trebuie să-l facem. Sunt prea puțini care să facă lucrul ăsta, care să-și asume lucrul ăsta. Înțelegi? Asta a fost cea mai mare problemă. Și a doua este că rămân, a doua problemă se leagă de asta, e că rămâi blocat în intermediari. Eu am avut o experiență cu așa, aproape că mi-ar plăcea să-i spun numele, știi, numai ca să-i fac, ca să mă răzbun. O experiență negativă. Cred că a fost cea mai rea experiență pe care am avut-o în strângerea de fonduri. Ar fi o răzbunare bună, dar nu să zic Energy Holding, că după aia cine știe ce-mi zici. Era un băiat acolo, îl chema Sorin Elisei, cred că acum e mare pe undeva la vreo companie sau tot acolo, internațional, nu știu. El m-a chemat pe mine pentru că șeful... Pe internet, evenimentele live sunt la radiolinks.ro. Așa, deci am zis de rău, vezi că există justiție divină, cum am vorbit de rău, cum s-a făcut o definiție tehnică. Dar așa că nu o să mai zic chiar de Sorin Elisei, că după aia cine știe ne cade de tot netul. Deci băiatul ăsta și m-a chemat să vorbim la București despre Habitat, am vorbit despre Habitat, am plecat rămânând clar și bătut în cuie că urmează să mă întâlnesc cu directorul pe țara lor să vorbesc despre Habitat. Și a început tango, ca aici mă, să sunt la tango. Îl sunam.
Zice, sună-mă peste 3 ore, că intru la șeful și vorbesc cu el. Sună peste 3 ore, sună-mă mâine, că n-am apucat să vorbesc. Sună-mă poi mâine, sună-mă miercuri, sună-mă luni, sună-mă joi, sună-mă joi după masă. Sună-mă tot poi. Băi, deci dacă omul îmi dădea mie banii pe care eu i-am, dar înțeleg și eu încăpățânat, că nu, mi-am dat seama la un moment dat că nu se întâmplă nimic, dar am zis, băi frate, hai să vedem cât ține asta cu sună-mă mâine, sună-mă joi, sună-mă vineri, sună-mă luni, înțelegi? Și e bine că dacă vreodată se gândește să spună că ce zic eu nu e adevărat, am oricând istoricul telefonelor, știi, că ne vedea desfășurătorul și pot să scot numărul lui să vadă toată lumea fix de câte ori l-am sunat, am albit sunându-l. Dacă ne dădea omul, nu el, compania lui, dacă ne dădea, la vremea aia, știi că la vremea aia telefoanele erau scumpe, dacă ne dădea banii pe minutele de câte ori mi-a zis să-l sun și eu l-am sunat ca prost, tu înțelegi? Poate o casă nu făceam, dar niște ferestre, o ușă și un acoperiș de la bun, tot luam, știi, pentru casă. Deci cam asta e, oamenii, odată, ca să rezumăm un pic, că mai râdem, mai glumim, dar eu sunt niște idei serioase pe care aș vrea să le trag, niște concluzii. Prima, oamenii nu-și asumă slujbele pe care le au și pentru care sunt plătiți și din cauza asta rămâi blocat în intermediari. Cu cât vorbești mai sus, cu atât lucrurile se întâmplă mai repede. Dar asta numai pentru că oamenii de sus au decizia. Și ei pot să hotărască acum, îți dau 25.000, îți dau 100.000, îți dau 1.000.000, nu-ți dau nimic. La revedere, oamenii de jos, dar ei ar trebui să aibă decizia. Numai că ei nu au și nu și-o asumă. Și pentru că nu și-o asumă, nu au. Că dacă și-o asumă, și-o asumă pe slujbă, pe scaun. Adică ai făcut-o bine, bravo, de asta ești plătit, să o faci bine. Nu ești un erou. N-ai făcut-o bine, afară. Și sunt prea puțini care să-și asume lucrul ăsta. Mai ales în condițiile de criză, că știm și noi că slujbele se găsesc greu. Ce contează mai mult la un proiect de fundraising, cauza sau compania pe care o reprezinți ca și fundraiser? ONG-ul, zici? Da. Ce frumos m-ai întrebat. Să știi că sunt cauze foarte nepopulare peste tot în lume. De exemplu, human rights, este aproape imposibil să strângi bani. Oricine ai fi, oricât de mare ar fi organizația, oricât de colos ar fi organizația, pentru human rights e foarte greu, drepturile omului, foarte greu să strângi bani. În România, pentru bătrâni, este o luptă de asta infernală să strângi bani. Orice înseamnă bătrâni. Bătrânii în România, de la bătrâni în România ne așteptăm să moară. Asta e tot ce așteptăm. Noi toți, guvernul, oamenii, companiile, bătrânii nu sunt o cauză sexy cu care companiile se asocieze, nu sunt copii, nu sunt mediu, nu sunt, înțelegi? Nu, bătrânii, deci cauzele sunt cauze, dar întotdeauna, cred eu, brandul pe care l-ai în spate te ajută să strângi bani, întotdeauna. O organizație mică se va zbate mult mai mult decât o organizație mare să strângă bani pentru același proiect. Dar și ONG-urile au înțeles asta, pentru că, de exemplu, United Way asta face. United Way e un brand în ONG-uri, e un brand uriaș. Dar United Way strânge bani pentru ONG-urile mici care n-au acces la lucrurile astea, exact din cauza faptului că nu sunt United Way. Fundația Principesa Margareta României, unde am lucrat, făcea același lucru. Strângea bani și ajuta alte ONG-uri. Avea și programul ei propriu, dar ajuta și alte ONG-uri în țară. La Costești e Asociația Hercules, pe care Fundația Principesa a sprijinit-o foarte mult timp, de 3 ani. Și a rămas în continuare Asociația Hercules aproape de Fundația Principesa Margareta României. Deci sunt ONG-uri care fac asta, înțelegând exact acest lucru. Viața nu e dreaptă, nu e corectă, nu e dreaptă. Știm asta, învățăm, ne izbim de asta de la vârste mici. Fiul meu îmi spune că nu e corect de la 5 ani de zile. Îmi spune că nu e corect. Și îi spun, asta e, tată, viața nu e corect. Brandul te ajută întotdeauna. Dar la fel e peste tot. La fel e peste tot, Marius. Dacă lucrezi la un ziar de care n-a auzit nimeni, îți deschizi ușile într-un fel. Dacă ești la cariere, îți deschizi ușile în alt fel. Dacă ești la un post de televiziune, da. Luăm... Ne uităm la Teo. Cine e Teo în zilele noastre? Nu mai e nimeni. Mai dăm exemple? Adică e același lucru. Oamenii au valoare în ei înșiși, dar valoarea lor este potențată de valoarea organizației. La fel este și cu cauzele. Cauzele au valoare în ele însele, însă valoarea lor este potențată de valoarea brandului.
Crezi că, și aici mă refer mai degrabă la persoane fizice ca și donat. Noi n-avem CNA la Links. Nu. A, ce mișto. Vezi, de asta dăm 20 de lei pe o cană de cafea la Starbucks. Pentru că e brandul din spate, tot cafea e. Și la colț, la stradă unde o iei cu un leu, tot cafea e. Dar cafeaua e bună. E bună și colo și colo. Dar brandul o potențează. Și dai 15 lei pe o cafea la Starbucks, da, în loc să o iei gratis la Energy Holding, te duci să vorbești cu Sorin Elisei. Înțelegi? Zi, iată-mă. Vrei să-mi plăi întrebări. Da, revenind la donatorii persoane fizice, crezi că un motiv pentru care nu donează e oarecare temere că n-au încredere în ONG-ul respectiv și în faptul că banii se duc acolo unde se zice că se duc? Eu nu știu dacă oamenii se gândesc atât de mult. Nu știu dacă se gândesc atât de profund. Și asta, aici ai dat-o în bară, că asta era o altă întrebare pe care o primeam mereu. Dacă în 2004, dacă ONG-urile nu trebuie să lupte cu mentalitatea oamenilor că sunt folosite ca fațade pentru diferite lucruri. Nu știu dacă ți-aduce aminte sau dacă știi, în perioada aia pe ONG-uri puteai să matriculezi mașini din străinătate fără să plătești taxele. Și erau oameni care își făceau ONG-uri pe care matriculau câte 20-30 de mașini că circulau fără să plătească taxele, înțelegi? Și cu asta a trebuit să ne luptăm mai multă vreme, cu mentalitatea asta. A, ONG, a, ce ONG mișto aveți, mergeți și mie niște mașini. Doamne, noi facem niște căsuțe, lasă-ne cu casele, vindeți mașinile și faceți case, ce-i problema? Dar ca să redevenim serioși. Redevenim serioși după scurtă pauză publicitară. Bine. Radio Links. Am soluția perfectă pentru tine. La birou sau acasă, izvorulcristalin.ro. Izvorulcristalin.ro. Testează acum gratuit timp de 7 zile watercoolerul cu sistem de încălzire și răcire a apei. Izvorul Cristalin. 021-351-4255. Izvorul Cristalin. Apa pură la cel mai bun preț. Izvorulcristalin.ro. De 5 ani împreună. Discuții sunt multe, opinii la fel, însă noi te ajutăm să înțelegi cu adevărat evenimentele importante din jurul tău. Ascultă dezbaterile România Liberă cu Floare Comșe, împreună cu invitații speciali, te ajută să înțelegi mai bine actualitatea. Dezbaterile România Liberă, miercuri la 13. Am revenit în direct, care redevenim serioși, da. Dacă... Ah, da, nu se gândesc atât de mult. Dacă oamenii se gândesc înainte să scoată bani din buzunar, dacă banii ajung la cauza pentru care donează. Eu nu cred că se gândesc atât de mult. Donația individuală este un gest impulsiv. Este ca atunci când cumperi dintr-o benzinărie gumă de mestecat. Nu intri într-o benzinărie, să-mi iau gumă, dar am nevoie incredibilă de gumă de mestecat, să-mi cumpăr. Nu, asta e pe impuls, se bazează. O vezi acolo și zici, să-mi iau și o gumă, știi? Nu cred că am intrat vreodată hotărât să cumpărăm gumă. Să-mi iau, mă rog, fac în fine. Zic, dar la fel și oamenii nu stau să se gândească. Câți bani vă trebuie? 10 lei, am înțeles, știi, la cei care strâng pe stradă bani. 10 lei, da, frumos, 10 lei. Aș vrea să văd și eu raportul anual al vostru, știi, dar aș vrea să văd și Consiliul de Administrație, cine e format și de câte ori aveți voi ședințe de bord și care este strategia voastră în ceea ce privește programul pe care mi-l arăți, dar misiunea, viziunea și valori, nu cred că se gândește nimeni. Adică îți trebuie 10 lei pentru copii, ai înțeles, îți dau sau nu îți dau? Mă gândesc, știi, mă gândesc dacă empatizez cu cauza ta, te mă uit și la tine cum arăți, că și asta e un lucru important. În momentul în care cer bani, evaluezi organizația după cel care o reprezinte, după cel care e în fața ta. Și atunci mă uit la tine dacă pari un om de încredere sau, mă rog, aparent, știi? Dacă ești jerpelit și cu haine rupte și deși mie trăiți pentru că ești, nu empatizează oamenii. Da. Și... Nu dau, deci asta cred. Nu cred că se gândesc atât de departe. Cred că dau pe bază de impuls foarte mult. Să fie și o chestie legată de comoditate, lipsa unei acțiuni spre donație. E, aici ai atins un punct foarte important. Eu cred că ONG-urile în România, poate că s-a mai reglat situația în ultimii ani, dar într-o vreme destul de îndelungată, ONG-urile din România erau într-o situație anapoda.
Organizațiile non-guvernamentale se formează, în esență, ele, în ele însele, se formează în momentul conștientizării de către o comunitate a unei probleme. Adică noi, comunitatea, conștientizăm că la noi în comunitate avem problema asta. Și atunci noi, comunitatea, ne mobilizăm, formăm un ONG, încercăm să identificăm resurse și aducem resursele în comunitate să rezolvăm problema respectivă. Orice înseamnă. Mediu, copii, au bătrâni, orice ar fi. Pentru că la noi în țară există București, care este, din punct de vedere al nivelului de trai, sus, și restul țării, jos, și în comunitățile de la Slatina, de la Caraios din Slatina, și de asta am zis Slatina, de pământ. Dar de la Oradea, de la Slobozia, de la Giurgiu, în comunitățile astea e greu să mobilizeze resurse. ONG-urile au migrat către București. Și toate ONG-urile mari, dacă te uiți, au birourile centrale în București. Chiar dacă programul lor este desfășurat în țară. Asta s-a întâmplat pentru că e greu să mobilizeze resurse și am uitat care era întrebarea. Că plecasem cu un punct. Ai uitat și tu care era întrebarea. Da, am uitat și eu care era întrebarea. Trecem la următoarea și ne aducem aminte că merge memoria. Vorbind de finanțări, voi la Habitat sunteți finanțați și din afară sau doar... mi-am mai adus aminte întrebarea. Era vorba de comoditate din partea oamenilor. Da, da. Și atunci ONG-urile, neavând biroul lor în comunitate, comunitatea nu simte că ONG-ul e al lui. Nu și-l asumă, cumva. E un ONG impus. A venit United Way, Habitat, SOS, au venit la noi să facă nu știu ce. Păi să facă. La fel ca ajutoarele la sinistrați. Știi că au fost scandalurile alea cu, domne, am găsit companii care au dus ciment acolo și oamenii stăteau și beau în timp ce militarii descărcau cimentul, știi? Da. Dar asta tot din cauza asta e, Marius, pentru că oamenii nu-și asumă nevoia respectivă. Oamenii așteaptă să le pice din cer. Dacă oamenii atunci repede, care aveau inundații, formau o celulă de criză sau exista o pregătire, un training, nu vine să zic, dar o prevenție, ăsta e cuvântul pe care îl caut, exista o prevenție și oamenii știau, domne, când avem inundații, facem celula asta de criză care face următoarele lucruri, evaluează pagubele, vedem în ce stadiu suntem, avem un kit de urgență pe care îl aplicăm imediat. E, și atunci celula aia de criză decidea, domne, trebuie niște ciment și începeau să dea telefoane, că sunt trei companii mari de ciment în țară, adică nu e atât de complicat să găsești niște relații. Și cu o companie de ciment răspundea și trimitea un camion cu ciment. E, să fi văzut atunci comunitatea cum era prima acolo, să aștepte cimentul, să-l descarce, să nu știu ce. Înțelegi? În momentul în care noi de la București facem treaba pentru comunități și ele cumva nu-și asumă nevoia și nu-și asumă ajutorul nostru, noi ne cam ducem să le forțăm ajutorul pe gât, știi? Și nu e chiar în regulă asta întotdeauna. Și dacă nu, deci, e ajuțiară și nu e bine. Exact, da, dacă, bine, asta e, bine, asta e întotdeauna și e de când se știe că cea mai mare opoziție o ai în comunitatea în care lucrezi. Da, să te gândi tu de ștept, mă, să faci asta. Du-te, mă, și știi, stau toți pe marginea drumului, mănâncă semințe și așteaptă să vadă cum eșuiezi. În loc să vină să-și suflece mânecile, să zică, hai să vedem cum putem să facem să meargă. Da, deci cam asta e cu comunitatea. Eu cred că se implică comunitatea atunci când își asumă misiunea. Eu știu organizații senzaționale mici, care în comunitățile lor au strâns bani, au strâns și în alte locuri, în București, sau fonduri, sau granturi, sau cumva. Dar în comunitatea lor, oamenii sunt activi și schimbă lucruri în comunitatea lor, pentru că le pasă, pentru că se izbesc. Înțelegi? Eu cred că, din păcate, a trebuit să moară un copil în lume în accident de mașină ca să se facă primul ONG de prevenție a accidentelor de mașină. Înțelegi? A trebuit să se nască, din păcate, primul copil cu handicap ca să se nască primele ONG-uri de copil cu handicap. Dar cumva, pe de-o parte, are logică, pentru că până nu conștientizezi nevoia, nu... e ca și când ai ce să vinzi pantofi în Africa. Că oamenii nu-și dau seama că au nevoie, lor nu le trebuie, sau un deșert. Știi? Deci e același lucru cu comunitatea și ONG-urile. Revenim puțin la surse de finanțare. Voi obțineți sursele de finanțare doar de la companii și persoane fizice din România sau aveți și
o linie de finanțare din afară de la Habitat. Noi luăm fondul de oriunde ne dau. Tu oricine ne dă, noi zicem să fie primit, mulțumim frumos, facem un raport financiar, facem un raport narativ și îl trimitem. Dar nu avem surse de finanțare numai interne, din păcate. România nu este pregătită să susțină programul Habitat Integral. Și atunci avem alte două linii de finanțare externe. Una este de la biroul EMEA, Europe, Middle East and Africa, care face strângere de fonduri la nivel european pentru biroul din România și ne dă o sumă de bani. Și altă sumă de bani este de la voluntarii Global Village, de care ți-am vorbit un pic, care vin din străinătate, care își plătesc cazare, masă, transport și fac și câte o donație care ajunge la 10.000 de dolari, 15.000 de dolari, 20.000 de dolari, depinde de grup, de cât de mare și cum e, ca să vină să facă voluntariat în România 5 zile, o săptămână, două săptămâni. Aceste grupuri, odată că sprijină și să știi că se adună contribuția lor, adică noi am avut anul ăsta în jur de 30 de echipe Global Village, la anul 50 de echipe, la anul ne propunem să avem 100. 100 de echipe ori o medie, să zicem, de 10.000 de dolari, se adună niște bani buni care vin în țară. Dar, dincolo de banii ăștia, voluntarii vin și cu alt ajutor pentru comunitate, pentru că dacă îi duci la Beiuș, să zicem, unde noi avem filială, voluntarii aceștia, 20 de oameni, dorm în hotelul din Beiuș. Deci odată business-ul din Beiuș, hotelier, are încă 20, 40, 50, 100 de cazări, câte e nevoie. Mănâncă la restaurantele din Beiuș. Își iau apa plată de la magazinele din Beiuș. Deci e un motor. Voluntariatul ăsta internațional e un motor și pentru economia locală. Și la fel, dacă ne apucăm să facem calcule, să punem cifre pe hârtie, s-ar putea să nu-ți vină să crezi suma de bani pe care Habitat o investește anual în comunități, numai prin echipele Global Village. Gândește-te că în Beiuș, Beiuș funcționează de 15 ani ca filială. În fiecare an Beiuș a avut 10-15 echipe de voluntari, de voluntari Global Village din străinătate, care au venit cu sume mai mari sau mai mici. Deci dacă stai și aduni și înmulțești și faci niște calcule, se ajunge la niște sute de mii de dolari bune care au fost investite în business-urile locale. Da. Și apropo de asta, cum alegeți proiectele în care investiți? Și mai ales cum aduceți comunitatea alături de voi? Da, n-ar fi în acord cu filozofia tot ceea ce ți-am spus mai devreme, dacă ți-aș răspunde altfel, dar exact așa se întâmplă și așa am învățat. Am învățat greșind. Eu, mai mult decât oricine, cred, am învățat greșind. Dar ăsta e cel mai durabil fel de a face lucrurile. Comunitatea trebuie să vină la noi. Toate locurile în care există proiecte Habitat sau filială Habitat, în momentul acesta sunt proiecte în care comunitatea a venit la noi și a spus: băi, Habitat, uite, eu am o problemă pe care tu poți să-mi o rezolvi. Te rog frumos, vino și ajută-mă. În momentul ăla am stat la masă, pentru că vii invitat și nu vin eu să mă forțez în casa ta. Tu mă inviți în casa ta, tu m-ai invitat, uite, m-ai pus la locul ăsta bun, mi-ai dat un pahar cu apă, râzi, zâmbești la glumele mele proaste, te obligă faptul că m-ai invitat să fii politicos cu mine, să-mi arăți o anumită curtoazie. Același lucru se întâmplă când comunitatea te invită să vii. Eu vin și stau la masă cu comunitatea, administrația publică locală, reprezentanții ONG-urilor de acolo, lideri de opinie locali și stăm la masă și vedem care e proiectul pe care mi-l propuneți. Ăsta. Perfect, eu cred că pot să ți-l fac, eu cred că pot să-ți mobilizez resursele astea, dar am nevoie să vii și tu cu asta, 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 asta. Am nevoie să vii cu infrastructura ta, administrație locală, să-mi tragi canalizare, să-mi tragi apă, să-mi dai pământ în concesiune pentru familii sau ce știu eu, în funcție de proiect. Am nevoie să vii tu, investitori locali, să veniți și voi cu partea voastră de investiție, să sponsorizați. Uite, ce ne dai? Tu ce ne dai? Ne dai niște gogoși. Dar asta se întâmplă acum la Vizurești. Vizurești e o comunitate extensar de la una la alta, dar are logică în final. Vizurești e o comunitate destul de mică și foarte săracă, foarte, e la 25 de kilometri, dacă te duc la 25 de kilometri nu-ți vine să crezi cum trăiesc oamenii acolo. Luăm o scurtă pauză publicitară și ne zici exact cum a fost azi. Radio Links.
Cu tehnologia ar trebui să te înțelegi simplu ca și cu natura. De aceea nouă celor de la Dial Telecom ne place să facem lucrurile pe înțelesul tuturor. Așa că dacă ai nevoie de servicii de acces internet pe fibră sau transfer rapid de date, telefonie fixă sau soluții pentru call center, hosting sau VPN și alte lucruri ce trebuie simplificate, suntem aici pentru tine și afacerea ta 24 de ore din 24. Dial Telecom. Tehnologie cu față umană. Bluzul este muzica oamenilor obișnuiți, însă muzicienii de blues sunt niște oameni deosebiți. Sunt Marcian Petrescu și vă dau o întâlnire cu istoria bluzului în fiecare luni seară de la ora 21 în emisiunea Poveștile Bluzului, doar aici la radiolinks.ro. Pe internet, evenimentele live sunt la Radiolinks. Evenimentele live sunt la Radiolinks. Am revenit înainte de pauză, îmi spuneai de proiectul de la Vizurești. Vizurești. Într-adevăr, Vizurești, la 25 de km de București, nu ți-ar veni să crezi cum trăiesc oamenii acolo. Sunt extrem de amărâți. Dar au venit la noi, proiectul din Vizurești se numește Big Build 2013 și este un pic diferit de misiunea noastră clasică a lui Habitat. Oamenii au venit la noi și ne-au rugat să-i ajutăm cu toalete pentru școală, pentru că singura școală din Vizurești pe care o folosesc și copiii din satele de jur împrejur, din comuna Ciocănești, nu avea toaletă și n-a primit aviz sanitar și risca să fie închisă, singura școală să fie închisă din cauza asta. Ne-au rugat să facem aceste toalete, grup sanitar, și ne-au rugat să facem o casă de cultură emulzis, dar o sală de activități comunitare. Și noi am zis, bine, facem, dar veniți și voi cu partea voastră. Și primăria a venit cu partea ei de, pe partea de impozite și taxe și partea de suport de acte. Oamenii au venit și au muncit, au săpat fundațiile, au ajutat la pus betoane, comunități vulnerabile, majoritate romi sunt acolo. Dar colegul meu, Zamfir Todor, care e manager de proiect, s-a împrietenit cu toți de la un cap la altul și vorbește cu ei, vorbește pe limba lor, că a găsit un limbaj să comunice și să lucreze foarte bine. Și comunitatea s-a implicat, au luat cazmale și au venit și au săpat fundația. Nu te-ai fi așteptat, au venit și au bătut lemne și au făcut structura de lemn, schelet și așa mai departe. Dar mai mult decât atât, fără să le zică nimeni, două femei în fiecare zi au făcut gogoși și au adus gogoși sau merdenele plăcinte, ce au făcut ele în casă, înțelegi? Și au venit și au dus la șantier, uite, v-am adus să mâncați. Nu le-a rugat nimeni să facă asta, dar au simțit, a fost proiectul lor. Ele au știut că noi suntem acolo să lucrăm pentru copiii lor, să le facem copiilor lor o școală, să meargă la școală dimineața, să nu trebuiască să meargă la școală cine știe unde cu ghiozdanul în spate 10 de kilometri. Au știut că pentru ei, pentru copiii lor să învețe engleză, oamenii au înțeles, Marius, că educația este singura cale să spargă cercul sărăciei. Iar asta vine de asemenea în consistență sau vine de asemenea în linie cu ceea ce eu spun de 3 ani de zile în România. Și mai avem nevoie de 3 emisiuni ca să terminăm de vorbi subiectul ăsta. Educația și cultura, pentru că eu le leg pe astea două, sunt cheia pentru spargerea sărăciei, indiferent la ce nivel vorbim. Pentru că Vizurești e un exemplu de România, să știi. Felul în care noi din București ne uităm la Vizurești și zicem nu ne vine să credem că oamenii trăiesc așa în secolul 21, este felul în care occidentalii se uită la noi și zic nu ne vine să credem. Înțelegi? Mă rog, intrăm în altă discuție. Dar asta vreau să spun. Vizurești e o comunitate care și-a asumat proiectul. Și avem un om care are o cârciumă și el aduce mâncare în fiecare zi, aduce ciorbă și nu știu ce, pentru oamenii, pentru noi, cei care eram acolo zi de zi și lucram, și voluntarii locali, câți erau, 5, 7, 10, câți erau, știi? Deci în felul ăsta comunitatea își arată sprijinul. Și astăzi am mers dimineața acolo la 8 și un pic, eram în Vizurești și pe drum în Vizurești, în timp ce mergeam, vedeam copii, puradei, înțelegi, de 5 ani, 6 ani, 7 ani, care se duceau la grădiniță sau la școală, cu ghiozdanul în spate, cu ochii cârpiți de somn, cu căciulă pe cap, că era frig dimineață, și mergeau așa pe la școală și mă gândeam, uite, pentru copiii ăștia lucrăm noi. Lor, pentru ei, să spargă ciclul ăsta al sărăciei. Și părinții lor au înțeles asta. Părinții lor se uită cum își cresc copiii, se uită cum au crescut ei, știu cum au crescut părinții lor, și își dau seama că nu au cum să spargă cercul ăsta al sărăciei, decât prin educație. Acolo suntem. Și
practic această implicare a comunității este și un practic rețeta succesului pentru voi. Da, așa este și noi alegem acum să mergem în comunități în care, în care comunitatea este implicată. Am încercat să începem o filială Habitat la Țăndărei, de exemplu. O comunitate în nevoie. Noi ne-am uitat, am evaluat comunitatea. Comunitatea ne-a respins. N-am reușit să facem filială acolo. Da, la nivel declarativ, știi că românul e, cum am zis, politicos și e ușor să zică, nu frate, nu. Am avut un loc în care, vrei să spun? Da. Cu nume? Cum vrei. Mazăre. Îl știi pe Mazăre? Știi? Mazăre, am dus la Constanța și am zis, hai să facem în Constanța Habitat. Și Mazăre a zis, mie nu trebuie Habitat. Eu îmi rezolv singur problema caselor. Nici n-am o problemă dacă mă gândesc bine. Și dacă aș avea, aș rezolva-o singur. Nu-mi trebuie Habitat. Mazăre mi-a spus asta. Da, eram 2005-2006, nu mai știu, pe atunci, în perioada aia, înțelegi? Deci au fost comunități care au știut să ne spună nu. Au fost comunități care, la nivel declarativ, au spus, da, ce bine că veniți, bravo, dar apoi n-au mai mișcat un deget. Sună-mă mâine, sună-mă pe mine. Exact, sună-mă mâine, gen Elisei. Cei care n-au ascultat televiziune, nu știu cine e Elisei, sau ascultă înregistrată că mă gândesc că există. Și sunt cei care simt, înțeleg nevoia de Habitat și îl acceptă în comunitate și îl primesc. Acelea sunt comunitățile de succes. Acelea sunt comunitățile care clădesc proiecte durabile, într-adevăr. Dar asta cred că e o lecție pentru toate ONG-urile, nu numai pentru noi la Habitat, indiferent despre ce vorbim. Nu poți să te duci să promovezi, să faci un ONG care să ajute copiii cu autism, de exemplu, într-o comunitate care nu are copii cu bolnavi, care nu are copii cu autism. Cam același lucru, știi? Deci nu, trebuie să te duci unde e nevoie. În ce proiecte mai sunteți implicați în perioada asta? Mi-a pus o întrebare bună. Avem un proiect cu Ter de Zom în care construim case pentru romi, grupul vulnerabile romi. Suntem într-un proiect în lucru cu Ovidiu Rom pentru o comunitate de asemenea vulnerabilă pe care să o ajutăm și desfășurăm proiecte în continuare, evident, prin filialele noastre. Avem 6 filiale în țară, la Beiuș, Cluj, Rădăuți, Comănești, Craiova și Pitești, care desfășoară în continuare proiecte, fie de reabilitare, fie de construcții noi. Însă, cumva, strategia Habitat s-a schimbat în ultimii ani și eu îmbrățișez schimbarea asta, cred că e foarte bună. Ne concentrăm mai mult pe construcția comunităților decât pe case. Știu, uneori, cum zicem, că uneori nu vezi pădurea de copaci. E foarte posibil să nu contribui la eliminarea locuirii sărăcăcioase pentru că ești prea ocupat să faci case. Sună ironic, dar exact asta se poate întâmpla uneori. Și atunci intrăm în comunități, evaluăm nevoia de locuire decentă și vedem și noi la rândul nostru cum putem să eficientizăm strângerea de fonduri și cu banii pe care îi strângem să ajutăm cât mai mulți oameni. Și că ai spus de strângerea de fonduri, cum pot să doneze persoane interesate să vă ajute? www.habitat.ro, acolo ar trebui să găsească toate detaliile. La numărul de telefon de la, chiar pot să încerce asta, la numărul nostru de telefon de la contact, dacă sună și cer să vorbească cu mine și eu nu sunt în birou și cineva nu le dă numărul meu de mobil, pentru că asta e instrucțiunea clară pe care o au colegii mei, oricine sună și vrea să vorbească cu mine și eu nu sunt în birou, primește numărul meu de mobil și atunci pot să testeze teoria asta, să testeze dacă colegii mei fac sau nu asta, sună, cer cu mine, eu nu sunt în birou și zic, da, ce mobil are? Și dacă cineva le spune nu, pot să-mi dea un e-mail și să-mi spună. Dar sunt convins că le va spune cineva da, le vor avea numărul meu de mobil și uite așa. Deci pe habitat.ro găsesc fix metode de donat online, pentru că avem donațiile online, dar și dacă vor să și vorbească cu noi, să ne întâlnim și să le explic mai multe despre proiecte, numărul meu de mobil și sunt disponibil. Mulțumesc frumos, Mario, pentru prezența în emisiune. Timpul nostru a expirat. Îmi pare rău. Și mie m-am simțit foarte bine. Mulțumesc frumos. Mă aștept să mă mai chem și altă dată. O să te mai chem. Ce bine că ai spus. E înregistrată online emisiunea, pot să băsesc asta fragment. Perfect. Atunci, bine. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ați fost astăzi alături de noi în această seară. O seară frumoasă în continuare. Ne vedem săptămâna viitoare. La revedere! Cu toții ne dorim o carieră de top, iar unora chiar le-a reușit. La Radio Links le poți afla secretele. Jurnal de leadership, cu un pas mai aproape de succes. Oriunde fi, dorești să auzi Radio Benet, oriunde fi, testezi, radiolinks.ro. Pe internet, eveniment.
evenimentele live sunt la radiolinks.ro.